Ega trădătorii de țară a Republicii Moldova. Dar și vă rușine sau și? Vă rușine? Ega trădătorii să vadă toată lumea, ea-tăi. Salutare, oameni buni! Bă, ce cu toată vrăjeala asta cu Republica Moldova și cu Franța? Bă, de când ne fac, mă, nouă ăștia agenda? Ăștia doi, Macron și cu Maia Sandu. De când ne fac noi ăștia doi, mă, agenda nouă? Bă, Maia Sandu, vezi că ai 100 de milioane de euro să ne dai înapoi, care ți-a dat Iohannis cadou. Vezi că avem nevoie de 100 de milioane de euro înapoi. O vrem înapoi. Noi românii, că noi am muncit pentru banii, n-a muncit Iohannis. Iohannis și-a pus palma în fund și a plecat la Sibiu. Ia de netur, mă, banii înapoi. Bă, moldovenilor, ăștia care sunteți acum, care vă tot plimbați de la o secție la alta, nu vă e bă rușine, bă? Deci noi vă ajutăm pe voi, vă dăm curent, vă dăm bani, vă dăm gaze, vă dăm pe dracu să ne ia. Noi muncim, nu mai știm de capul nostru. Și voi ce faceți, mă? Vă duceți și o ascultați pe Maia Sandu și ce vă spune Maia Sandu, aia să faceți, mă? De când vinde, mă, Maia Sandu voturile voastre, mă? De când, mă, faceți voi treaba asta? De ce? A venit Maia Sandu și a vorbit cu Bolojan și a zis, domnule, eu vă garantez, nu știu. De când garantează, mă, un președinte voturile suverane ale propriului popor, mă? Asta ce înseamnă, mă? Asta nu înseamnă, mă, mită? Asta nu înseamnă, mă, combinație? Asta nu înseamnă, mă, alba-neagra? Care-i, mă, diferența dintre Maia Sandu și unul care face alba-neagra pe podul din Londra? Care-i diferența? Păi nu e nicio diferență. După care vine Macron. Bă, Macroane, de când faci tu, mă, legea la noi în țară? De când ne spui tu, mă, nouă ce trebuie să facem și să nu facem? Bă, Macroane, mă. Bă, e Maia Sandu. Noi nu mai, uite, eu personal, eu nu mai vreau să cumpăr niciun produs franțuzesc sau vreun produs din Republica Moldova, mă. Uite așa, mă, nu mai vreau eu să fac chestia asta. Eu mi-am propus să nu mai cumpăr nimic, bă, de la voi. Până nu o să vă băgați mințile în cap, să vă cereți scuze față de poporul ăsta, eu nu mai cumpăr nimic de la voi, mă. Pentru că banii sunt la mine, mă. Voi nu faceți, bă, legea la mine în țară, mă. Bă, voi nu faci, bă, m-am săturat, mă, să stau cu capul în pământ. Eu nu mai vreau, mă, să mă duc pe la instituțiile astea cu nume franțuzești, să stau cu capul în jos și să mă milogez de ei să fac anumite lucruri. Ia puneți, mă, impozit pe toate multinaționalele astea franțuzești. Da, impozitul ăla pe bune, nu să-și scoate ei profitul de nu știu de unde și după aia să mai zică că nu, domnule, că noi suntem pe pierdere. Nu sunteți, bă, pe pierdere, că dacă erați pe pierdere, plecați, bă, din țara asta. Dar nu sunteți pe pierdere. Deci, dragi români, nu mai stați, mă, cu capul în jos, mă. Ridicați-vă, mă, capul și fruntea sus, mă, fiți mândri, mă. Păi cum, mă, să ne dicteze ăștia nouă în țara noastră, mă? Pe banii noștri, pe munca noastră? Păi ei trebuie să fie sclavi, mă, în fața noastră, mă, nu noi sclavi în fața lor, bă, oameni buni. Ce naiba, mă, fraților? Păi noi suntem fiii lui Ștefan cel Mare, mă. Urmașii lui Ștefan cel Mare, lui Mircea cel Bătrân, mă, lui Mihai Viteazu, bă. Ce dracu, bă, român, mă, capul sus, bă, și fiți mândri, mă, că sunteți români, mă. Gata, bă, s-a terminat cu sclavia în fața la trepanații ăștia, mă.